Stimați târgovișteni, suntem la depunerea coloanelor de flori. În fața dumneavoastră, domnul primar Nicolae Marin. Domnul primar, aveți cuvântul. Stimați târgovișteni, în numele primăriei municipiului Târgoviște, vă urez sărbători fericite, un Paște fericit și tot ceea ce vă doriți. Domnul primar. În numele Consiliului Local. Domnul primar, ce spuneți de faptul că ați fost trimis în judecată? Nu știu, în purtătoarea de cuvânt vă poate da răspuns. Despre partenerii dumneavoastră de la Partida Romilor, ce ne puteți spune? Partenerii organizației Partidei Romilor sunt colaboratorii de programelor noastre, sunt niște colaboratori activi, prompt și serioși. Cine este omul care țineți legătura dumneavoastră? Președintele județului Dâmbovița al Partidei Romilor, domnul Moise Vasile. Dumneavoastră ce funcție aveți? Primarul municipiului Târgoviște. Și funcție politică? Și funcție politică, Partidul Democrat Liberal. Ce funcție aveți acolo? Președintele organizației municipale Partidului Democrat Liberal. Am înțeles că una dintre activitățile dumneavoastră, lucru care vă place cel mai mult, este să faceți cu Lingulus. Ce părere aveți? Nu-mi place să fac așa ceva. Ce anume? Cu Lingulis. Ce înseamnă acest lucru? Slobos.